Bonjour, bon après-midi. Je suis très heureux d'être ici. Stați liniștit, restul e în română. Așa, aș vrea să încep cu o întrebare, pentru că prinde bine cu public, să rămâne treaz. Care dintre voi au folosit deja vreunul din obiectele astea? Mă bucur. Poate ați prins un tablou, poate ați reparat o mobilă, poate chiar ați mers pe un șantier. E foarte bine. Hai să ne gândim acum, dacă le privim în ansamblu, ce pot reprezinte. Dacă îl întrebați pe Domnul toată lumea, o să vă spună chiar același lucru, că cu asta prins ceva. Un inginer, direct o vă spună, filet, dimensiuni diferit, cap de șurub, înseamnă forță diferit pe care pot să o aplic, e vorba de forță care e la forfecare. Un istoric o să vă explică că un șurub s-a inventat acum 500 de ani, cuiul acum 2000 de ani, în antichitate. Avem șuruburi contemporan, acum foarte complex. Dacă întrebați într-un magazin de construcție, vând cam 50% de cui, 45% de șuruburi și 5% de șuruburi complex. Și dacă întrebați la un muncitor, o să vă spună, foarte ieftin, prea scump. Dar dacă întrebați un meșter bun, o să vă spună că aici vedeți mai multe meserii, de fapt. Avem cei care fac cofraje, ei de obicei folosesc cui și ciocan, că e lam de mână. Un rigipsar folosește negresă, de-aia are cap, dacă vă uitați, rotund, așa, nu conic, pentru ca să nu strică rigips când îl strânge și filetul e foarte des, că el trebuie să prindă în metal. Șurubul ăla din dreaptă e gândit pentru un dulgher, eventual un tâmplar, e gândit pentru lemn, de fapt. Aici e gândit, de-aia are o parte care nu are filet, ca să strângă 2 bucăți de lemn. Eu personal, dacă mă uit la aceste 3 șuruburi, văd încă ceva. Văd o progresiune către complexitate, o progresiune către specializare. Și din experiența mea de 15 ani în România, pe șantiere, trebuie să vă mărturisesc că astăzi suntem cam între nivel cui și șurubul simplu. Scopul prezentării mele astăzi este de a vă arăta că putem să construim mai bine în România, că putem trece de la cui la șurubul complex și o să vă și arăt cum. Dar de ce? De ce este important? Probabil că mulți dintre voi nu prea sunt interesați de acest subiect. Nu știu dacă știți, dar cam 80%, între 80 și 90% din timp stăm într-o construcție, într-o clădire. La casă, la muncă, în magazin și asta ne impactează viața de zi de zi. Dacă stați în oraș chiar mai mult de 90% și probabil din cele 2-3 ore rămase o parte în mașină. E puțin trist că când ne gândim, trebuie să profităm mai mult, mai ales aici la Brașov. E un sat foarte frumos. Și revenind la subiect, deci contează foarte mult calitatea spațiului construit. Dacă întrebați un beneficiar, adică clientul, cel care vrea o casă, de exemplu, el are sfânta treime a criteriile de succes. Vrea o casă care să nu costă scump, să fie construit repede și să fie de calitate. Și de obicei în ordinea asta. Și când ajunge la arhitect zice, sunt criterii foarte corecte, din păcate, în realitate, puteți alege numai 2. Asta lasă calitate pe bancă, de fapt. Și asta e o problemă. Nu știu dacă știți, dar în România chiar există o lege a calității în construcții, legea 10 din 1995, și o să vă citesc primul articol. Calitatea construcțiilor este rezultanta totalității performanțelor de comportare a acestora în exploatare, în scopul satisfacerii pe întreagă durată de existență a exigențelor utilizatorilor și colectivităților. Dar dacă avem lege, evident că totul e frumos și că șantierele ies perfect, nu-i așa? Știți cum e cu teorie și practică, nu? În teorie, practică funcționează, dar în practică teorii nu prea funcționează. Și dacă revenim la acest triunghi magic, de fapt, primul pas, ca să mergem în direcția bună, este să ne gândim să punem calitate în față. Asta ține de noi, beneficiari, când avem nevoie de ceva, să fie un criteriu la care nu facem rabat. Și știu că costul e foarte important, este normal, dar din experiență vreau să vă spun că este foarte scump în timp să lucrezi ieftin. Acum că am rezolvat primul pas, hai să trecem pe șantier. Pe șantier, care este cea mai mare pârghie
care poate îmbunătăți calitatea construcției. Un meșter priceput. Din păcate, lumea îmi zice, nu mai sunt meșteri buni în România, au plecat, au murit, nu mai avem școli. Aici trebuie să vă contrazic, pentru că chiar am străbătut România și am întâlnit o grămadă de meșteri incredibili. Am învățat enorm de la ei și chiar m-au făcut să progresez ca arhitect. Acum câțiva ani strângând și contacte și vorbim cu alții care aveau și ei contacte de meșteri faini, mai ales în restaurare, am creat harta meșteșugarilor, cu ideea că dacă clienți pot ajunge mai ușor la acest meșteșugar, o să au mai mult de muncă, dacă au mai mult de muncă, au mai multe șanse să ia ucenici, dacă au ucenici, atunci meseria continuă în România. E un proiect, cred, care e interesant și care arată drumul, dar nu e suficient. Problema principală nu este că nu avem meșteri buni, problema este proporția lor în totalul meșterilor din România. Și atunci ce faci când n-ai suficienți meșteri buni? Educație. E foarte simplu. Trebuie să faci școli. Și asta ne-am propus să începem în Brașov acum un an, o școală pentru meșteri în construcție. O școală care se bazează pe formare continuă. Formare continuă înseamnă foarte scurt, foarte intens, un singur subiect și foarte hands-on, practic așa. Și e un subiect, nu știu dacă știți, adică tipul ăsta de învățământ e din ce în ce mai la modă în vest, dar pe bună dreptate e logic, pentru că dacă pleci, adică dacă te gândești cum era pe vremuri, învăț ceva, 40 de ani îl fac în profesia mea și după mă pensionez, nu mai funcționează asta. Astăzi totul merge mai repede, tehnologia evoluează, trebuie să ții pasul și de fapt mai bine încep cu ceva, o primă bucată de învățământ, dar după tot adaugi. E ca un zid pe care îl construiești încet, încet. Fiecare cărămidă e o bucată din zidul tău de cunoștință. Și această formare continuă funcționează. Personal, eu mi-am propus în ultimii 20 de ani chiar să-mi aplic acest principiu și pentru eveniment am mapat locurile unde am învățat ceva prin formare continuă. Am fost plăcut surprins de rezultatul și chiar m-am simțit puțin ca un calfe călător. Nu știu dacă știți ce sunt, cumva moștenitor a Breslele vechi, ghildele din Evul Mediu, și iau ca unul dintre principiul fundamentale e că învăț prin călătorind. Că așa ajungi în mai multe șantiere, te întâlnești cu mai mulți meșteri și atunci, la final, ai un bagaj bogat de cunoștință. Această formare continuă funcționează și, trăgând din experiența asta, am ales pentru școala noastră 3 principii. În primul rând, învățământ prin practică. Învățământ prin practică înseamnă hands-on. Teoria complexă, chinuitoare, numai în cărți, nu funcționează. Și mai mult la meșter. Trebuie să fii foarte pragmatic și practic. La Craft Campus ne-am propus să mergem în direcția asta și am creat aceste machete care au tot, sunt la scară, au toate nivel de complexitate integrat într-un singur obiect și ne permit să explicăm diferite sisteme de structuri, toate tipuri de straturi care există într-o casă, cum funcționează fluxul de energie, riscurile care apar, îmbinări între un geam, un perete și așa mai departe. Pentru că este vizual, pentru că poți să-l atingi, înțelegi mult mai repede și mult mai bine. Dar nu ajunge partea asta de ce vezi, trebuie să pui mână. Hands-on, v-am spus. Și atunci, dacă, de exemplu, ești la un curs unde vorbim de ferestre într-o casă foarte eficientă energetic, trebuie să o și montezi, măcar o dată, cu cineva care te corecteze. Fiecare mic pas contează. Și asta învăț alături de meșter, că, de fapt, o mișcare simplă e complexă și fiecare bucată din ea are un sens, de obicei. Un meșter bun nu obosește când lucrează, pentru că fiecare gram de energie pus are un rezultat. Asta nu înseamnă că nu învățăm teoria, dar pentru mine cel mai bun exemplu pe care l-am trăit șantier de șantier este problema bariera de vapor. Poate nu știți, dar o casă foarte bine izolată are un risc. În izolația scade temperaturi puternic și o iarna, umiditatea din casă este împins către exterior, natural, pentru că e mai cald înăuntru decât afară. Și atunci există un risc să atingă punctul de rouă, această umiditate în izolație, și să devină lichidă. Apă, dușmanul numărul 1, fix înainte de soare într-o casă. Și asta nu vrei. Ce faci? Trebuie să pui o barieră de vapor. Asta e o membrană pe care trebuie să o faci continuă în toată casa.
Și de fiecare dată m-am confruntat cu meșteri care puneau o bară de vapor, dar nu știau la ce folosește. Nu înțelegeau ce făceau. Și vă garantez, n-ai cum să faci bine dacă nu știi de ce îl faci. Asta e ceva sigur. De aia e important să înveți prin practică. Punctul 2 este relația meșter-ucenic. Aici o să repet chiar, meseria nu se fură. Je repet, meseria nu se fură. Trebuie să uitați de expresia asta îngrozitoare, meseria se transmite. Și fundamentul este relația asta între meșter și ucenic. Le aveți în poze pe Ioan, meșterul, și Pierre, ucenic, nu sunt eu, e altul, și sunt în Moldova, la un workshop pe care l-am organizat cu Ioan, de dulgherie tradițională. Am lucrat numai cu mâini, cu joagări, topor și alte unelte și am construit 7 ferme. Aici Pierre era anul întâi, ca să zic așa, de formare, de ucenicie, și aici învață să traseze, să reportă din desen, care e trasat cu fir pe jos, să traseze pe fiecare bucătă ca să facem imbinări. Ca să înțelegeți până unde poate duce o astfel de relație când funcționează bine, Pierre, câțiva ani mai târziu, știți ce a făcut? A ajuns om de bază în echipa care a refăcut acoperișul din Notre-Dame. Și primii pas de dulgherie tradițional au fost în România. Așa. Ce este foarte important aici, știm că avem meșteri, trebuie să lucrăm pe comunicare către partea de viitor ucenici. A lucra pe șantier este ceva valoros. Din păcate, nu este imaginea vehiculat nici la școală, nici în familii. Toată lumea împinge către universitate, dar eu cred foarte puternic că sunt o grămadă de copii care le-ar plăcea foarte mult. Dacă aveam din nou 16 ani și știam ce știam, eu eram dulgher, nu arhitect. Și trebuie să îmbunătățim această comunicare sau măcar să le dăm o șansă. Weekendul trecut eram în stradă la Street Delivery, am făcut stand cu tencuiel de lut, au rupt, erau copii peste mine, de n-am putut să mă odihnesc toată după masă și au lucrat cu așa energie, bucurie, a fost incredibil. Deci, relația meșter-ucenic contează. Ultimul punct e unul mai subtil. De obicei zicem, un meșter lucrează cu mâinile, un inginer lucrează cu cap. Dar un meșter bun trebuie să îmbină capul cu mână. Deci un meșter bun gândește, are mâini care știu ce fac, pentru că funcționează creierul în spate. Și chestia asta e foarte important, iarăși apropo de a valorifica meseria de a lucra pe șantier, dar legătura asta e singura care te poate duce către excelență. Vorbeam de calitate de la început, deci sper că urmăriți. Deci te duci spre excelență. Când ajungi acolo, un șantier nu mai e o corvoadă. Un șantier este, fiecare șantier care vine este ocazia să mai înveți ceva, să te mai îmbunătățești, să mai transmiți ceva altora și atunci ajungi să faci meserie cu mândrie. Scopul nostru la Craft Campus este să readucem mândrie la meșter. Să lucrează cu mândrie, că cine lucrează cu mândrie o să lucrează cu calitate. Aici aveți un exemplu de niște cursanți care au venit la școală și după 3 zile intense au dat un examen foarte greu și au trecut. Toți au băgat un șurub în acest stâlp de lemn acolo și cred că se văd pe chipul lor cât de mândru sunt. Poate vă întrebați ce e cu stâlpul ăsta de lemn dubios. E o tradiție care și în România a fost și în Europa. Poate cine a fost la Sibiu a văzut în fața Casa Calfelor acest stâlp plin de cui, forjat de obicei, sau e unul pe o fațadă la Timișoara. Acest stâlp de obicei erau 2 în oraș și când lucrai undeva, la finalul te trimita beneficiar, zicea pune un cui acolo. Dacă erai bun, erai trimis la primul stâlp, dacă nu ai lucrat bine, erai trimis la al doilea. Când mergea la cineva, te întreba, unde ai pus cuiul? Când îmbin învățământul prin practică, împreună cu această relație sănătoasă de meșter-ucenic și legi mâna și creier, așa ajungi să îmbunătățești calitatea în construcție în țara noastră și așa ajungi de la cui la șurub complex. Și aș vrea să termin. În caz că vreodată vă întâlniți pe un șantier sau și altundeva de altfel cu cei mai mari dușmani a calității în construcție, o să vă rog să le spuneți din partea mea că lucrurile s-au schimbat. Vă mulțumesc!